Ce este culoarea? Este lumină? Este materie? Este senzație sau este emoție? Bun, grele întrebări. Și totuși, haideți să descoperim cum este culoarea. Ce este culoarea și cum funcționează ea în viața noastră. Culoarea este o experiență vizuală, o impresie senzorială pe care o primim prin intermediul ochilor, independent de materia colorantă a acesteia. Lumea din jurul nostru ne arată tonalitatea. De fiecare dată când observăm natura sau un peisaj urban, putem să apreciem cantitatea de culori din jurul nostru grație luminii care atinge obiectele. Universul este un uriaș depozit de energie. Culorile reprezintă unde de lungimi diferite ale acestei energii pe care noi o numim lumină. Sistemul nostru vizual ne permite să vedem o parte din acest spectru electromagnetic. Știați că obiectele nu au culoare? Obiectele reflectă și absorb lungimile de undă ale luminii în mod diferit în funcție de materia obiectului. Ochiul, sau mai bine zis creierul uman, interpretează această energie ca fiind culoare. Radiațiile vizibile numite lumină constituie doar o foarte mică parte din rezervorul universal. Partea vizibilă pentru noi este situată între razele ultraviolete și cele infraroșii. Se spune că putem percepe până la 10.000 de culori. Preocupările pentru culoare sunt foarte vechi, dar studii experimentale privind natura sa fizică s-au făcut abia în secolul al XVII-lea și al XVIII-lea, iar cercetările legate de mecanismele neurofiziologice ale percepției culorii au fost făcute cu precădere în secolul al XIX-lea. Isaac Newton, fizician, matematician și astronom englez, este primul cercetător cunoscut al spectrului solar. Concepea lumina ca fiind compusă din particule minuscule de materie care se propagă în spațiu în linie dreaptă și extrem de rapid. Gânditorul german Johann Wolfgang von Goethe, om de stat, poet și filozof, nu a fost de acord cu teoria lui Isaac Newton. Teoriile sale despre fiziologie și despre cum percepem culoarea au schimbat regulile jocului. Vorbește de roata culorilor și de culorile primare și complementarele lor. Semnalează faptul că suntem influențați emoțional de culori. Galben-roșu erau considerate culori pozitive și albastru, violet, verde, albăstrui erau considerate culori negative. Alte teorii ale teoria tricromatică. În 1802, Thomas Young considera că întreaga vedere umană se produce prin combinarea sensibilității la roșu, verde și albastru. Această teorie, modificată de Hermann von Helmholtz în 1852, este cunoscută ca teoria Young-Helmholtz sau teoria tricromatică a vederii color. Ideea fundamentală era că ochiul răspunde celor trei culori primare, iar combinarea celor trei culori primare, prin sinteza aditivă a culorilor, formează celelalte culori. Pentru a putea clasifica culorile, trebuie să înțelegem mai întâi care sunt caracterele de bază ale culorii. Se conturează trei caractere de bază fizice cu ajutorul cărora putem defini orice culoare. Tenta, adică lungimea de undă, valoarea, adică luminozitatea, și saturația, care se referă la puritatea culorii. Culorile sunt lumini sau pigmenți. Deși la prima vedere s-ar părea că este vorba despre unul și același lucru, în realitate, culorile fac parte din două grupe distincte ca natură și tentă, pigmentare și spectrale, fiecare grupă fiind compusă din alte culori de bază. Culorile pigmentare sunt cele folosite de pictori preparate din pigmenți. Se mai numesc și primare fundamentale și sunt cele bine știute, roșu, galben și albastru, care sunt indivizibile, iar culorile derivate din amestecul lor sunt oranj, verde și violet. Culorile spectrale, numite și culori lumină, sunt roșu vermion, verde gălbui și albastru violet, iar secundarele rezultate din primele sunt galben, albastru verzui, numit și cian, și roșu violet, numit și magenta. Interacțiunea culorilor generează în principal două feluri de relații cromatice. Relații de contrast,
de distanțare sau poziție cromatică, și relații de asimilare, de apropiere, de nivelare cromatică. Cea mai importantă contribuție la studiul contrastelor o are Johannes Itten în Arta culorii 1961, în care elaborează prima teorie unitară a culorii. Contrastul culorii în sine creează suprafețe multicolore, intense cromatic și foarte expresive. Este cel mai simplu dintre contraste și poate avea loc în prezența a minimum 3 culori cât mai diferite între ele, adică depărtate în spectru. El câștigă mult în expresivitate dacă se alătură alb și negru oricăror culori. Este un contrast care creează senzația de optimism, de bucurie, de jovialitate. Contrastul cald-rece este format din culori calde roșu, galben și oranj și culorile reci albastru, violet și verde. Contrastul creează senzații polare, dintre care cea mai puternică este senzația de căldură frig. Următoarea senzație puternică este aceea de apropiere-îndepărtare, apropierea fiind realizată de culorile calde, iar îndepărtarea este creată de culorile reci. Contrastul clar-obscur, numit și contrastul închis-deschis, se definește prin alăturarea a două culori cu luminți diferite. Este contrastul care corespunde umbrei și luminii. Contrastul are un anumit dramatism, dar și expresivitate, forță. Contrastul complementar este un contrast fundamental omniprezent datorită construcției ochiului uman, care are tendința de a-și construi singur complementarea culorii pe care o vede pentru a aduce un echilibru. Culorile complementare sunt opuse pe cercul cromatic și au rolul de a se completa reciproc. Acestea sunt roșu cu verde, albastru cu oranj și galben cu violet. Prin juxtapunere se exaltă, iar prin amestecare în cantități egale se anulează, rezultând griuri colorate sau chiar gri neutru. Contrastul de cantitate se referă la suprafața dominantă de culoare, la cantități precum mic-mare, mult-puțin, aglomerat, dispersat, etc. Un contrast foarte important pentru asigurarea armoniei într-o compoziție. Contrastul de calitate se referă la gradul de puritate sau de saturație al culorilor. Reprezintă opoziția dintre o culoare saturată, luminoasă, și o culoare ternă, fără strălucire. Este un contrast foarte rafinat. Desaturarea culorii se poate face fie prin amestec cu alb, amestecul se luminează, se decolorează și se răcește, sau cu gri, scade saturația și luminozitatea culorii. Contrastul simultan și succesiv se manifestă atunci când o culoare reclamă fiziologic culoarea ei complementară. Acest contrast se bazează pe legea complementarității. Fiecare culoare pură solicită complementarea ei. Dacă aceasta lipsește, atunci ochiul nostru produce, ca o compensație, senzația de culoare complementară. A se vedea exercițiul propus de Goethe, cel cu punctul negru în cerc galben. Privește timp de 15 secunde punctul negru din cercul galben și apoi privește punctul negru din dreapta. Ce culoare vezi? Ce este culoarea? Este lumină? Este materie? Este senzație sau este